În clipul de astăzi vreau să vă spun și vouă ce problemă am eu la acest aer condiționat. Asta e aerul meu condiționat de acasă, cu toate experimentele care le-am făcut, și uite că astăzi nu mai răcește cum trebuie. Presiunea este normală în interior, adică gaz normal nu lipsește. Așa că haideți să vă arăt ce fac ca să meargă din nou cum trebuie, da? Prima dată trebuie recuperat gazul în unitatea externă. După aia făcut din nou vacuumul. Și iar pe urmă o să dăm drumul iarăși la gaz și să vedem rezultatul. Eu am să vă arăt pas cu pas cum fac acești pași, da? Prima dată trebuie pornit aerul condiționat, dat la putere maximă ca să recuperăm gazul, da? Eu acum am pornit aerul condiționat, aștept puțin ca să își facă el tot ciclul lui, ca să înceapă să înrăcească tubii. După aia, la mine, la acest aparat, am nevoie de această cheie, da? Pentru a închide rubinețe de la aceste două conexiuni, da? Așa, desfacem aici, desfacem capacele astea. Uitați, avem aici așa. Acum așteptăm 2-3 minute. Așa. El acum a început să răcească, da? Acum închidem rubinetul de la țeava subțire. Așa, noi l-am închis. Pregătim ăsta aici. Noi acum trebuie să ascultăm motorul, da? Așteptăm, cred că un minut, depinde cât de lung e traseul. Și dacă stați să ascultați la ureche, o să vă dați seama când e recuperat tot gazul, da? Așteptăm puțin, că asta e treaba. Nu știu dacă se aude motorul. Când o să auziți să schimbă motorul, adică aturația la motor o să se schimbe, nu o să mai fie cum funcționa prima dată, da? Deoarece noi gaz acum nu mai avem pe tot traseul. Eu am traseul un pic mai lung și am așteptat puțin mai mult, da? Când o să simțiți, când o să vedeți sau când o să auziți că se schimbă zgomotul la aerul condiționat, atunci puteți închide rubinetul, da? Oricum o să fie un sunet diferit de cum funcționează el normal, da? Așa, eu acum închid rubinetul de la aspirație și merg. După ce ați închis și acest rubinet, închideți aerul condiționat, da? Acum o să desfacem așa. Eu acum am să desfac aici ca să mă asigur s-a recuperat tot gazul, da? Uitați, gaz nu este.
Așa că acum îl punem înapoi. Ok. Așa. Acum eu am pregătit aici pompa, manometru, tot ce ne trebuie, da? Acum conectăm rubinetul. Deci rubineții rămân închiși, da? Dăm drumul aici. Eu am pus și această șmecherie aici, da? Așa, avem 410 în cazul care îl avem înăuntru. Îi dăm pe 0. Așa, acum mergem la meniu. Ok. Și dăm aici proba de vacuum, da? A doua. Bine, pentru cei care au testul, da? Ok. Așa, acum aprindem până ce se face verde, da? Să vedem dacă s-a aprins. Nu s-a aprins încă. Așa, acum s-a conectat și el, da? Îl avem aici așa. Stați ca să pun așa să se vadă mai ok. Eu am aici o pompă de vacuum. E puțin mai mică ca mărime, dar e foarte bună și asta. Doar că trebuie să stăm mai mult puțin, da? Așa. Acum dăm drumul la rubinet aici. Să vedem dacă ne citește ceva. Nu citește nimic, că nu are nimic. Eu normal deodată ce am desfăcut aici, presiunea 0, da? Așa. Dăm drumul și la acest rubinet și la ăsta. Bineînțeles toate trei, da? Eu ăsta îl las momentan închis ca să-mi dau seama dacă rubinetul îmi deschide când dau drumul la pompă, da? Aici dăm start, unde scrie start, da? Ok. Și acum dăm drumul la rubinet. Se trage, da? Uitați, deja am și aici un piat. S-a văzut că a început să-mi facă vacuumul. Așa că noi acum așteptăm cam un sfert de oră, 20 minute și o să vorbim după aia, da? Lăsăm ca să facă treaba. Au trecut 25 de minute. Am scos trebușoara asta, deoarece mi s-a blocat acolo, dar voiam să vă arăt graficul, cum ne arată graficul acest senzor, da? Asta are un grafic și foarte precis, nu? Dacă graficul stă tot timpul drept, după ce oprim pompa, înseamnă că nu este nicio pierdere. Acolo vezi sigur dacă, știi cum e, ca la inimă, nu? Avem graficul și deodată sare, nu? Dacă este vreo pierdere, sare acel grafic. Așa că eu acum am lăsat așa să facă vacuumul. Îl mai lăsăm 5 minute, deoarece pompa nu e foarte puternică. Mai am o pompă, dar asta e o pompă nouă și vreau să o probez, să vedem care e treaba.
Așa, să revenim aici, da? Uite, noi am ajuns la 098. Acum o să oprim pompa. Închidem rubinetul ăsta de la pompă, da? Ne uităm doar la manometru, nu ne mai uităm la pompă. Bine că și acolo are ceasul, dar degeaba noi l-am închis. Așa că acum așteptăm 50 minute să vedem dacă avem vreo pierdere ceva. Dar normal, la astea electronice, dacă era vreo pierdere, deja scădea acolo, da? Acum eu îl mai las 50 minute ca să vedem dacă am vreo pierdere. Dacă nu, decuplăm totul aici și dăm drumul la gaz să vedem dacă mașina ne dă rece din nou. Și după aia verificăm iarăși cât gaz mai avem înăuntru sau cum stăm cu parametrii de gaz, da? Așa, noi am revenit. Avem aceeași sumă acolo, da? Iar acum, ca să dăm drumul la gaz, facem așa. Închidem rubinetul de aici. Luăm cheița noastră magică și dăm drumul. Dăm drumul pe reprize, da? Așa. Dăm drumul de tot la rubinet. Eu nu-l las chiar la maxim, îi dau puțin înapoi ca să nu se blocheze. Atât. Acum, ăsta e închis, dăm drumul de aici. Eu vreau ca să îmi verific acum presiunea din mașină, da? Dăm aici pe 0 ca să ne vină totul de la 0 aici, da? Iar acum mergem să dăm drumul la aer condiționat. Eu am deschis aerul, așa că vreau să văd ce presiune am în interior, da? Lăsăm ca să înceapă el să-și facă damblaua. Între timp noi deschidem frumos rubinetul. Și vedem ce se întâmplă, dacă ne mai scade acolo, da? Acolo ar trebui să ne ajungă la 9 și cu un pic. Acum mașina începe să forțeze puțin, că am dat la viteză maximă, adică am pus minimul cât se poate pune la telecomandă. Eu am 18 grade și ventilație la maxim. Așa, acum așteptăm. Aici vede, tot scade. Și până o să rămână constantă, aia o să fie presiunea care o avem în mașina noastră, da? Deja tubul nostru începe să răcească cum trebuie. Aici presiunea o avem la 8 și încă mai scade, văd. Vedem până la cât se duce. Normal, acesta aer condiționat, eu trebuie să am un 8,5 nouă. Avem un aer condiționat de 18.000, da? Cam asta e presiunea. Deci el începe să transpire aici, ceea ce un semn bun. Așa și acum o să merg în casă să vedem cum e treaba. Dacă s-a schimbat ceva.
În casă treaba este ok. Deci cam asta e vorba despre... Cam asta e vorba. Am zis urât, n-am zis cum trebuie. Cam asta este problema, da? Deci când verificați un aer condiționat, totul e în regulă cu el, are gaz înăuntru, presiunea este cum trebuie, faceți și voi treaba asta. Recuperați gazul în mașină. După aia faceți vacuum din nou, lăsați-o să-l facă bine, mai bine așa, și pe urmă dați drumul la gaz din nou și o să vedeți diferența. Așa că asta e pentru cei care sunt la început și vor să învețe, că așa am învățat și eu. Cam atât pentru astăzi, sper să vă fie de folos acest clip și dacă aveți întrebări, nu uitați sau nu ezitați să-mi scrieți. Așa că până data viitoare, toate cele bune!